Teleormanul este unul dintre județele sudice ale României, situat în câmpia română la confluența Oltului și a râului Vedea cu Dunărea, având în orașul Zimicea punctul extrem sudic al țării. În sud, Teleormanul se învecinează cu Bulgaria, fiind județ de frontieră. Județul Teleorman are o suprafață de peste 5700 km², ocupând ca întindere locul 19 pe țară. Denumirea de Teleorman ar putea să aibă sensul de pădure nebună, în limba turcă Deliorman. Din vechea pădure nebună de odinioară s-a păstrat până în iunie 2010, când a fost scos din rădăcină în urma unei furtuni în nordul județului, cel mai bătrân stejar din țară. Se presupune că numele a rămas însă de la Cuman, din epoca în care teritoriul viitoarelor principate Moldova și țara românească avea în documentele și cronicile medievale denumirea Cumania Neagră. În limba tătară crimeană, înrudită cu limba cumană, Teli însemna sârmos, iar Orman însemna pădure. Traducerea Teliorman ar fi pădure deasă de nepătruns. Organizat ca județ în timpul domniei lui Mircea cel Bătrân și atestat documentar pentru prima dată în anul 1441 de către Vlad Dracul, tatăl celebrului Vlad Țepeș, Teleormanul a jucat un rol important în momente esențiale din istoria României. Mai mult decât atât, cercetările arheologice au scos la suprafață existența așezărilor umane în această zonă, datând încă din Paleolitic. Pornind din lunca Dunării și mergând spre nord, spre dealurile subcarpatice, găsim în această regiune urmele locuirii neîntrerupte, amprenta miilor de ani de civilizație. Nu există epoca a istoriei care să nu fie marcată prin situri arheologice de o valoare inestimabilă. Vitănești, Albești, Rosiorii de Vede, turnul Măgurele, Zimnicea. În ceea ce privește configurația județului Teleorman, se pare că prima ilustrare grafică a acestuia apare pe o hartă din 1700 a stolnicului Constantin Cantaguzino, publicată la Padova, pe care era trecut și județul acesta scris Teleorman. Teleormanul nu dispune de un relief variat, predominant, fiind cel de câmpie, care acopera partea de sud și centrală, continuând cu o zonă slab deluroasă în partea nordică. Altitudinea câmpiei este cuprinsă între 38 și 43 de metri la nivelul terasei Dunării și 90-95 metri la nivelul câmpiei propriu-zise. Rețeaua hidrografică însumează o lungime de peste 1500 de kilometri. Teritoriul județului este tăbătut la nord spre sud de câteva râuri importante, Olt, Vedea, Teleorman, iar fluviul Dunărea limitează partea de sud a județului. Lunca Dunării reprezintă astăzi cea mai întreprizată unitate a județului Teleorman, datorită marilor lucrări de indiguiri, desecări și irigări. Clima județului Teleorman este temperat continentală, caracterizată prin veri caniculare, ierni geroase și aspre. Temperaturile medie anuale în județ se situează în intervalul de 10-20 de grade Celsius. Învelișul de soluri al regiunii se remarcă prin varietate, dominate ca întindere cernoziomurile, solurile brune de pădure și solurile aluviale, ocupă principalele forme de relief. Cernoziomurile acoperă suprafețe întinse, mai ales în jumătatea sudică a județului, oferind condiții excelente pentru culturile agricole. Județul Teleorman are un număr de peste 400.000 de locuitori, reprezentând 2% din populația României. Pe ansamblu, densitatea populației este de 75 locuitori kilometru pătrat. În județ sunt 231 așezări umane, organizate în 99 de localități, din care 5 urbane. Cele mai importante sunt zăcămintele de țiței și gaze naturale în zona nord-estică a județului. De asemenea, există și un zăcământ de lignit, dar care urmează să fie explorat mai amănunțit în viitorul apropiat. Resursele de materii prime regenerabile sunt diversificate. Dintre acestea, cele mai importante sunt resursa de apă, soarele, solul, fauna, flora și pădurile. Din suprafața totală a județului Teleorman de 570.000 de hectare, ponderea principală o dețin suprafețele agricole, peste 85%, restul fiind ocupate de păduri, ape și bălți, construcții, șosele, drumuri și altele. În ultimii ani, una dintre resursele regenerabile folosite tot mai mult este energia solară. Astfel, au apărut parcuri de panouri solare în mai multe locații ale județului. Județul Teleorman este rivera în fluviul lui Dunărea, limita naturală dintre România și Bulgaria. Fluviul Dunărea este ecosistemul acvatic reprezentativ din punct de vedere al volumului de apă și al biodiversității ecologice, tranzitând județul pe o distanță de 88 de kilometri, constituind o sursă importantă de alimentare cu apă potabilă și industrială pentru orașele riverane. În județul Teleorman au fost declarate până în acest moment arii naturale protejate, în număr de 11 situri. Aceste 11 situri sunt incluse în rețeaua Natura 2000. 6 dintre aceste situri sunt arii de protecție specială avifaunistică. O parte dintre aceste situri Natura 2000 sunt rezervații naturale ale României, adică arii protejate de interes național. Balta Suhaia, Ostrovul Gâsca, Ostrovul Mare, Pădurea Pojărâtele și Pădurea Troianu. Eryx iaculus este singura specie de boa întâlnită în Europa și este cea mai rară.
specie de reptilă din România, fiind astfel și cea mai puțin cunoscută. Foarte mult timp, specia a fost considerată de unii autori ca fiind extintă sau pe cale de dispariție, dar iată că în anul 2012 o echipă de cercetători a publicat un articol foarte interesant în care semnalează un exemplar de boa de nisip în sudul României, între localitățile Corabia și Turnu Măgurele. Este pentru prima dată când, după foarte mulți ani, când această specie apare în literatură și foarte interesant este faptul că este raportată în altă zonă decât în Dobrogea. Orașul se află așezat peste fundațiile unui castel roman care făcea parte din Limes Transalutanus, secolul 3 după Hristos. În vatra actualului municipiu, peste acest Limes Transalutanus, se afla și vestita cetate daco-romană, Arcina sau Artina. Prima atestare documentară a târgului Rușii de Vede, numele sub care apare localitatea în documentele din Evul Mediu, datează din anul 1385, când doi cunoscuți călători germani, în drumul de întoarcere de la Ierusalim, au făcut un popas mai îndelungat la Rusenart și au scris în jurnalul lor de călătorie că acesta era un oraș vechi. Traducând pluralul de la ruși în limba germană, rezultă cuvântul Rusen, la care pelegrinii germani au adăugat sufixul ar, reprezentând primele litere ale cetății fortificate Arcina sau Artina de pe Limes Transalutanus. Această cetate s-a păstrat în mare parte până în zilele noastre. În 1394, odată cu împărțirea administrativă a țării, așezarea devine reședința județului Teleorman, statut de care orașul se va bucura mai bine de 400 de ani. Municipiul de azi s-a dezvoltat într-un loc de important trafic comercial datorat trecerii pe aici, încă din cele mai vechi timpuri, a unor importante drumuri, ca drumul lui Traian sau drumul Oi. Aceste căi de comunicație legau Ardealul de Dunăre și se intersectau aici cu alte drumuri paralele cu fluviul. Vechiul Rusenat a luat ființă în inima câmpiei române și în centrul Teleormanului istoric, între coline domoale și pâlcuri rămase din vestita pădure nebună. O așezare urbană campestră, dar cu împrejurimi pitorești și cu tradiții seculare, Rusenatul sau municipiul Rosiorii de Vede, așa cum este denumit oficial în zilele noastre, s-a dezvoltat pe malul drept al râului Vedea. Municipiul Rosiorii de Vede se află totodată la 100 de kilometri de București. Este legat în mod direct prin șosele și magistrale feroviare de mai toate marile orașe din jumătatea sud a țării, dar și din Ardeal și Banat. Relieful teritoriului pe care îl ocupa municipiul Rosiorii de Vede este caracteristic părții de vest centrală a câmpiei române, despărțită aici de valea râului Vedea în două compartimente, găvanul Burdea la răsărit și câmpia Boian la apus. Din punct de vedere geologic, teritoriul orașului se suprapune pe unitatea din fața Carpaților denumită platforma Moesică.